Bună ziua și bine ați venit sau bine ați revenit la canalul meu de yoga. Sunt Trudy și azi, în ziua a 24-a, vom face o ședință pentru eliberarea blocajelor interioare. Haideți să începem. Începem ca de obicei în poziție de respirație. Ne așezăm pe saltea cu tălpile pe saltea, pe podea, și mâinile ori lateral, ori pe abdomen. Inspirăm pe nas, expirăm pe nas. Inspirăm pentru 3 timpi, ținem respirația pentru 3 timpi și expirăm pentru 3 timpi. Și ținem pentru 3, 2, 1, expirăm. Și ținem pentru 3, 2, 1, expirăm. Și haide, ultima respirație. Inspirăm și ținem pentru 3, 2, 1, expirăm. Deschidem ochii, punem picioarele la piept dacă putem și urcăm în poziție ușoară. Relaxăm gâtul, relaxăm ceafa. Hai să ridicăm umerii până la ureche și îi lăsăm jos. Haide încă o dată și îi lăsăm jos. Super! Ne așezăm în poziție de masă. În genunchi, ca de obicei, umerii sunt în aceeași linie cu încheieturile de la mână. Inspirăm și ne urcăm cu privirea sus și expirăm și ne uităm în jos. Hai încă o dată. Inspirăm, privirea sus și expirăm. Împingem acum din vârfurile de la picioare, împingem în primul cățel cu fața în jos. Primul cățel pe ziua de azi este întotdeauna cel mai dificil. Aici este important să ridicăm bazinul, efectiv ridicăm bazinul și formăm un V inversat. Inspirăm și expirăm. Încercăm să nu avem călcâile jos, deocamdată suntem pe vârfuri, iar pieptul se împinge până la picioare. Inspirăm și expirăm. Privirea este pe sub picioare, efectiv în partea asta, iar bazinul este ridicat spre tavan. Dacă suntem cumva la început, putem să mărim spațiul între picioare și mâini. Important aici să nu stăm așa pentru coloană. Important este să stăm efectiv, lăsăm capul și umerii să fie împinși către picioare. Cu cât suntem puțin mai experienți, mai avem mai multă experiență, cu atât micșorăm acest spațiu. Inspirăm și expirăm. Acum, haide să luăm cățelul la plimbare. Asta înseamnă că vom coborî călcâile. Călcâiul stâng coboară, călcâiul drept coboară, călcâiul stâng coboară, călcâiul drept. Stângul, dreptul, inspirăm și expirăm. Acum ne așezăm pe coate
Pundul rămâne tot sus și inspirăm și expirăm. Poziția aceasta se numește poziția delfinului. Superpoziție la deschiderea umerilor. Este efectiv pentru cei dintre noi care avem impresia că ținem toată lumea pe umerii noștri. Hai să urcăm înapoi în poziția cățelul cu fața în jos. Aducem mâinile către picioare, către stâlpile de la picioare. Urcăm cu mâinile pe genunchi. Relaxăm capul. Coborâm mâinile și încercăm acum să ne aplecăm fruntea către genunchi. Putem sta cu genunchii îndoiți sau putem să-i îndreptăm. Pentru cei care vor o întindere mai adâncă, inspirăm și expirăm. Hai acum să ne ridicăm în poziția de munte. Poziția de munte este efectiv stând în picioare, încercăm să fim atenți, curge respirația, să nu ridicăm umerii, stăm efectiv cu umerii jos, inspirăm și expirăm din abdomen. Inspirăm și expirăm. Când suntem în poziție de munte, încercăm să ne găsim puterea interioară. Și când expirăm, dăm afară toate neîncrezămintele, toată tensiunea. Inspirăm putere și expirăm confuzie, neîncredere, tensiune. Inspirăm putere și expirăm neîncredere, tensiune. Să facem acum o probă, să vedem dacă putem să punem mâinile pe sub tălpi, palmele sub tălpi și să avem genunchii drepți. Dacă nu, îi ținem îndoiți. Perfect. Acum, coborâm în masă, din nou, împingem înapoi privirea sus, spre tavan. Coborâm și expirăm, împingem sus în cățelul cu fața în jos și ridicăm piciorul stâng sus. Atenție aici să nu deschidem piciorul spre dreapta, deci rămânem bazinul central, nu facem așa. Ideea este să întindem bazinul și să mărim spațiul efectiv. Nu este să concurăm să vedem cât deschidem noi de mult. Efectiv aici întindem bazinul. Stăm aici pentru 3, 2, 1 și aducem piciorul în față, în poziție de pas lung. Poziție de pas lung, ridicăm mâinile sus, în poziție de superstar, cum suntem noi toți. Așa. Atenție să nu ridicăm umerii, numai brațele. Acum,
Coborâm brațele lateral, le unim în față pentru 1. În momentul când le desfacem, coborâm genunchiul drept, dacă putem. Deci asta este poziția. Efectiv, mâinile sunt încordate. Haide să facem. Deci, începem cu ele. Genunchiul drept, dacă putem, efectiv. Dacă nu, putem să stăm așa. Pentru cei care sunt la început, pot să stea în genunchi și facem așa. Da? Deci, încă o dată, yoga ne găsește unde suntem noi. Și nu ne comparăm cu nimeni altcineva decât cu noi, cum eram acum o săptămână, cum eram ieri, cum eram acum un an. Pentru cei care sunt puțin mai avansați, stăm în poziție de pas lung și în momentul în care desfacem mâinile, coborâm și piciorul drept. Când aducem mâinile spre față, urcăm și încheiem mâinile. Haide să facem. Hai să facem 6. Inspirăm și expirăm pentru 3, 2, 1. Inspirăm, 3, 2, 2. Inspirăm, 3, 2, 3. 3, 2, 4. Inspirăm, 3, 2, 5. 3, 2, 6. Perfect, avem super greutate în mâini. Acum, coborâm puțin bazinul, mâinile le punem lateral și acum lucrăm cu tricep și efectiv împingem greutatea. O să vedeți că începe acest mușchi de la piciorul stâng, începe să tremure, asta înseamnă că lucrează și facem 6 lovituri cu pumnii. Haideți să începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Urcăm în poziție de pas lung. Coborâm acum mâna dreaptă jos. Încercăm aici să ținem mâna stângă, o luăm de pe genunchiul stâng și o urcăm sus. Inspirăm și expirăm. Inspirăm și expirăm. Ducem acum mâna stângă la piciorul drept. Inspirăm și expirăm. Atenție aici, nu coborâm bazinul prea mult. Stăm aici pentru 3, 2, 1. Rotim mâna și o coborâm acum jos. Pentru 3, 2, 1. O urcăm din nou. Punem amândouă mâinile jos. Și acum mutăm piciorul stâng sus. Atenție, îl ridicăm drept, nu mișcăm bazinul. Și acum îl ducem la cot pentru 5, 5, 4, 3, 2, 1 și ținem aici pentru 5, 4, 3, 2, 1. Îl urcăm și îl aducem din nou în față. Coborâm și urcăm în poziția de pas lung. Ridicăm mâinile, brațele spre cer, numai brațele. Îl ținem în față. Iar acum pumnul stâng îl ținem în spate, iar pumnul drept în față. Facem 10 lovituri. Foarte tare. Este ca și cum pretindem că avem o țintă aici. Hai să facem 10. 1, 1, 1, 2,
1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6, 1, 7, 1, 8, 1, 9, 1, 10. Mâinile sus. Acum, punem mâinile în față. Da, inima, deci bătaia inimii crește. Și acum facem poziția preferată a mea, care tragem cu mâinile în față, coborâm mâinile să lucrăm tricep și genunchiul, urcăm, coborâm pentru 1. Tragem, coborâm, urcăm pentru 2. Hai și încă una. Tragem, coborâm, urcăm și 3. Amândouă mâinile jos. Mutăm piciorul stâng sus și îl aducem lângă piciorul drept. Împingem pieptul. Spre genunchi. Și acum piciorul drept merge sus. Atenție să nu rotim bazinul. Efectiv, mutăm piciorul pe linie dreaptă. Stăm aici pentru 3, 2, 1. Hai să-l mutăm în față. Și stăm aici în pas lung. Ridicăm brațele. Inspirăm și expirăm. Din nou, punem mâinile lateral. E ca și cum luăm un copac în brațe. Copac, un butoi sau pe cineva drag. Da, deci, când desfacem brațele, coborâm genunchiul. Dacă putem, dacă nu, stăm în genunchi și lucrăm așa. Da? Deci, putem face așa, măcar atât. Dacă suntem puțin mai avansați, stăm în poziție de pas lung și coborâm genunchiul. Dacă putem, dacă nu, nu coborâm genunchiul. Haideți, desfacem și coborâm și venim pentru 3, 2, 1. Coborâm și inspirăm. 3, 2, 2. Avem 6. Coborâm. 3, 2, 3. Coborâm. 3, 2, 4. Coborâm. 3, 2, 5 și ultima. Inspirăm. 3, 2, 6. Super! Urcăm mâinile sus. Le punem lângă noi, în braț. Greutatea se mută pe piciorul din față, piciorul drept. Și acum lovim brațele în spate pentru triceps. Haideți! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Urcăm și coborâm mâna stângă. Inima mea este la 134. Super! Super, super, super! Te fac mișcările astea, îți lucrează efectiv toată tensiunea din plexul solar, din abdomen. Urcăm mâna dreaptă. De asta îți dă energie. Ținem aici. Atenție! Să nu stăm așa. Efectiv, ținem bazinul în aceeași linie. E ca și cum corpul nostru formează o rampă. Stăm aici, mâna la 12, mâna de jos la 6. Stăm aici pentru 3, 2, 1. O aducem în spate la piciorul drept, stâng. Dacă putem să privim la călcâiul stâng, este perfect. Dacă nu, ținem privirea în față și stăm aici pentru 3, 2, 1. Rotim mâna spre față și o aducem jos în poziția de reptilă. Inspirăm.
și expirăm. Stăm aici pentru 3, 2, 1. Punem mâinile amândouă jos. Mutăm piciorul în spate. Atenție din nou. Îl ridicăm central. Deci nu îl ridicăm așa, îl ridicăm central. Vedem efectiv cum corpul nostru vrea să ia scurtături. Și acum aducem piciorul drept la cotul drept pentru 5, 4, 3, 2 și ultima și ținem pentru 5, 4, 3, 2, 1. Coborăm piciorul în față. Super! Acum facem poziția mea preferată. Ținem mâinile în față. E ca și cum ținem o bară care este foarte, foarte grea și când o tragem spre noi, bara aceasta este super, super, super grea. Haideți să facem. Deci tragem, avem 3. Haideți. 2. Deci, 1, 2, 3, jos. 3, 2, 1, ridicăm și împingem. Super, 1 l-am făcut. Hai, eu al doua. Tragem, coborâm, urcăm și împingem. Super, ultima. 3, 2, 1, coborâm. 3, 2, 1, ridicăm. 3, 2, 1 și împingem mâna. Super, amândouă mâinile jos, piciorul drept se ridică. Și acum îl coborâm în poziția cățelul cu fața în jos, împingem pieptul. Inspirăm și expirăm. Coborâm genunchii și stăm în poziția buncului. Luăm o mică pauză. Vezi, cine zice că yoga nu-ți lucrează mușchii? Să facă antrenament cu noi. Da, suntem la minutul 23. Și am transpirat. Super! Acum împingem, stăm în masă și acum împingem în cățelul cu fața în jos. Ridicăm acum piciorul stâng și îl mutăm în față, iar piciorul drept este perpendicular în războinicul 1. Ne ridicăm în războinicul 1. Atenție, nu ridicăm umerii decât brațele. Privirea este sus dacă putem. Acum, ținem mâinile la spate, le unim și ne aplecăm spre piciorul din față, piciorul stâng, până unde putem noi. Dacă putem să aducem pieptul la picior, la genunchi, este perfect. Dacă nu, stăm până unde putem noi, ne aplecăm. Și stăm aici pentru 5, 4, 3, 2, 1. Ne ridicăm acum, împingem efectiv înapoi în războinicul 1 și desfacem în războinicul 2. Inspirăm în față și expirăm. Și ne urcăm în războinicul pașnic. Inspirăm și expirăm. Inspirăm
și expirăm. Inspirăm și expirăm. Inspirăm și expirăm. Și deschidem în războinicul 2. Și punem mâna stângă pe genunchiul stâng, iar mâna dreaptă se ridică. Inspirăm și expirăm. Acum, dacă putem, punem mâna stângă jos, mâna dreaptă rămâne sus, privirea este sus și stăm aici pentru 3, 2, 1, ne ridicăm în războinicul 2, mutăm amândouă mâinile pe genunchiul stâng și deschidem în poziție de pas lung. Ne aplecăm și deschidem piciorul stâng sus în poziție cățelul cu 3 picioare. Inspirăm și expirăm. Și stăm aici sus pentru 3, 2, 1. Îl coborâm și împingem din nou în poziția cățelul cu fața în jos. Inspirăm și expirăm. Ridicăm piciorul drept și îl coborâm în războinicul 1. Războinicul 1, ridicăm brațele. Acum, unim mâinile la spate și coborâm pieptul pe piciorul drept. Inspirăm și expirăm. Inspirăm și expirăm. Ne ridicăm. Din nou în războinicul 1 și desfacem în războinicul 2. Greutatea este pe piciorul din dreapta. Urcăm în poziția războinicul pașnic. Inspirăm și expirăm. Revenim în războinicul 2. Mâna dreaptă pe piciorul drept, ridicăm brațul stâng spre ureche, iar mâna dreaptă coboară în fața piciorului drept. Ne uităm la mână. Super întindere aici pentru piciorul drept. Și stăm aici pentru 3, 2, 1. Ne ridicăm, atenție să nu îndreptăm piciorul. Ne ridicăm în războinicul 2. Inspirăm și expirăm. Amândouă mâinile în jos, îndreptăm piciorul, talpa, iar piciorul drept se mișcă sus în cățelul cu 3 picioare. Coborâm piciorul în poziția cățelul cu fața în jos. Relaxăm ceafa, gâtul. Ridicăm piciorul stâng sus și îl coborâm în poziție de porumbel. Piciorul drept este pe saltea. Acum, dacă putem, stăm așa. Dacă suntem la început, stăm cu piciorul sub noi, așa. Dacă suntem mai avansați, stăm cu piciorul în față, efectiv paralel. Dacă suntem ceva și mai avansați, stăm efectiv cu capul, cu fruntea jos. Atenție aici,
să nu ne ducem spre stânga sau pe dreapta. Corpul vrea să se ajusteze, dar noi stăm efectiv pe centru. Dacă cumva că simțim că ne mutăm pe stânga sau pe dreapta, ne ajustăm. E important să observăm unde suntem și unde corpul se duce. Stăm aici pentru 3, 2, 1. Urcăm mâinile pe saltea, îndreptăm vârful de la piciorul drept și ridicăm acum piciorul stâng sus. Îl coborâm, îl aducem pe dreptul sus și îl aducem în fața noastră în poziție centrală, dacă putem. Dacă nu, să vă arăt, putem să stăm cu piciorul sub noi, efectiv așa. Dacă nici nu putem să-l îndoim, atunci stăm efectiv jos, deci culcați sau stăm cu picioarele, stăm în fund. Și putem să îl facem așa. Deci lucrăm cu piciorul drept, efectiv, să vă arăt, deci stăm în fund și îl punem, stăm efectiv pe piciorul stâng. Deci este o altă variație. Dacă suntem mai avansați, putem să ținem piciorul blocat, deci ținut, apăsăm pe picior. Atenție aici, deci nu stăm pe dreapta, nu stăm pe stânga, stăm efectiv pe centru. Lucrăm aici bazinul, șoldurile și, bineînțeles, pieptul. Este tensiunea care urcă de aici jos. Dacă putem să ne aplecăm în față, este perfect. Dacă nu, ne aplecăm până unde putem noi. Inspirăm și expirăm. Coborâm mâinile, le dăm bine de tot, împingem în mâini și ne punem toată greutatea, iar piciorul drept îl ridicăm în față, în poziția cățelul cu 3 picioare. Îl coborâm, împingem pieptul înapoi către picioare. Coborâm acum în genunchi și urcăm mâinile sus. Coborâm mâinile. Acum, punem piciorul stâng în față, iar piciorul drept rămâne în genunchi. Mâna dreaptă este peste piciorul stâng. Punem pumnul în palmă, iar piciorul drept încercăm să ne ridicăm pe piciorul drept până unde putem noi. Împingem efectiv aici. Inspirăm și expirăm toată tensiunea care este în umeri, în șolduri. Simțim cum ne relaxăm și stăm aici pentru 5, 4, 3, 2, 1. Punem mâinile amândouă jos, coborâm genunchiul drept, iar piciorul stâng se unește cu piciorul drept. Revenim în genunchi. Inspirăm și expirăm. Piciorul drept se mută în față, piciorul stâng rămâne îngenunchiat. Mâna stângă vine în fața genunchiului, pumnul pe palmă, stăm pe vârful piciorului stâng și ridicăm dacă putem, dacă nu rămânem în genunchi. Și ne uităm acum
pe dreapta și stăm aici pentru 5, 4, 3, 2, 1. Coborâm amândouă mâinile, iar piciorul drept se unește cu piciorul stâng în poziția pruncului. Inspirăm și expirăm. Revenim acum în poziția ușoară. Mâinile pe genunchi. Mâna dreaptă se mută în spate, iar mâna stângă se pune pe genunchiul drept. Și îndreptăm acum coloana, o răsucim. Efectiv, respirăm din abdomen, privire este spre dreapta în spate, răsucire de coloană. Revenim pe centru. Mâna stângă este în spate, mâna dreaptă este pe genunchiul stâng. Răsucim aici coloana până unde putem noi. Inspirăm și expirăm. Când inspirăm, putem să încercăm să mutăm un pic coloana. Revenim central. Iar acum coborâm din bazin, din șolduri, coborâm. Dacă putem să aducem mâinile în față, le aducem și împingem până unde putem noi. Atenție aici să nu ridicăm fundul, deci să nu ridicăm fundul de pe saltea, rămânem cu fundul jos. Tendința este să, cu cât mergem în față, cu atât fundul se ridică, dar nu vom putea să întindem coloana dacă fundul se ridică. Inspirăm și expirăm. Revenim și mulțumim corpului pentru elasticitate, pentru flexibilitate, pentru putere și pentru eliberarea tensiunii. Toate aceste blocaje care le avem noi interioare sunt de fapt tensiuni care sunt cauzate de emoțiile noastre. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem în următorul episod. Vă pup, o zi bună! Namaste!